Bine v-am regăsit, sunt Teodora și vă aduc recomandările City pentru astăzi. De la ora 18 la Grand Cinema Enmore puteți urmări în transmisiune directă Don Quixote oferit de Teatrul Bolșoi. Spectacolul se afirmă ca unul din cele mai renumite balete clasice datorită atmosferei feerice create de muzică și dansul în stil spaniol. Producția aduce în prim plan povestea celor doi îndrăgostiți Chitri și Basil, având ca sursă de inspirație un episod din binecunoscutul roman al lui Miguel de Cervantes Don Quixote de la Mancha. De la ora 19 la Ateneul Român are loc ediția a 4-a a evenimentului Hope Concert. Acesta este un eveniment cultural major al Fundației Hope and Homes for Children România, organizat în sprijinul copiilor vulnerabili. Este cel mai frumos concert al primăverii bucureștene și unul dintre cele mai importante evenimente de implicare socială din România. Pe scenă vor urca violonistul Alexandru Tomescu, soprana Irina Iordăchescu, soliștii Dan Bidman, Paula Seling și Feli, pianistul Andrei Licăreț, alături de ansamblul violonist Violoncelissimo, condus de maestrul Marin Cazacu. De la ora 20, Coopers Club vă invită la Rainbow Session cu Gabriela Costa și Alex Mann. Acesta este un proiect unic în România, născut în 2009, când cei doi și-au descoperit pasiunea comună. Acum cântă o muzică braziliană mai puțin cunoscută, extrem de sensibilă, care bate la porțile inimilor într-un ritm cald, rafinat, sofisticat și totuși pe înțelesul tuturor, încercând să rămână cât mai fidelă autenticului. Acho que estou pedindo uma coisa normal, felicidade bem natural, uma, qualquer uma, que pelo menos dure enquanto é carnaval, apenas uma, qualquer uma. Acestea au fost recomandările City, rămâneți cu YOLO pentru alte informații dedicate timpului liber, distracție plăcută!